frumoase împărate. Greșită-mi ca mai înainte frații lui Iosif, văzând rodul curăției și al înțelepciunii. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De ce de un sânge s-a dat, s-a vândut în răbie dulce suflet cel drept, pe închipuirea Domnului, iar tu, suflete, cu totul te-ai vândut răutăților tale. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lui Iosif celui drept și minții lui celei curate,